Și atunci, cei care trăiesc doar pentru plăcerile vieții. Plăcerea, și dacă ne întoarcem la plăcere, nu că am vrut să o evit, am considerat că e un subiect mai iritant, o să zic că e iarăși de popa cu părerea. Uite cum este cu plăcerea. Să luăm o pildă. În primul rând, ce înseamnă viața? Viața înseamnă un trai normal în societate. Să luăm viața socială. Ce poate avea un creștin ca satisfacție în jurul lui? Un creștin bun și adevărat nu poate locui decât într-o casă frumoasă. Nu e tot una să-ți faci o casă cu 4 camere și nu e tot una să-ți faci una cu 20. Dacă îți faci 20 de camere, arăți că ești nebun. Dacă îți faci 4, arăți că ești decent. Deci aia e o plăcere normală, aia e o plăcere exagerată. Și Dumnezeu spune așa, toate sunt bune, dar nu toate folosesc, Apostolul Pavel. Și din nou, iarăși, Sfântul Vasile cel Mare spune, tot lucru bun este încununat din măsură și dreapta socoteală. Deci în momentul în care eu încep să adun ca rozătoarele, fără sens și fără rost, deja eu am depășit limita omului normal. Și Evanghelia mi arată ce a pățit bogatul nemilostiv, ce a pățit bogatul care a rodit țarina, că i-a spus nebunii în noaptea asta îți va lua sufletul la tine și cele care le-a adunat cui vor rămâne, sau chiar și celălalt bogat dregător care vine la Mântuitorul Iisus și spune așa cu un aer de sfințenie și cu bună cuvință, chiar și cu o degajare în starea sufletească, bunule învățător, ce ar trebui să fac să moștenesc viața de veci? Și Mântuitorul îi spune, dar nu-ți cer să mă numești bun, Tatăl este bun. Și el spune, da, totuși vreau să mă mântuiesc, ce să fac? Și atunci Mântuitorul îi taie scurt, mă ispitește, adică vrei totuși să spun care este măsura, deși nu ți este de folos? Și îi spune, vinzi toate și mă urmezi mie. Opa, aici conjunctura face ca ruptura să fie fără de precedent și dă categoric. Tânărul se întoarce, deci ceea ce arată clar că îi întoarce spatele lui Hristos, dar mai mult decât atât, ce face? Întristat la casa sa. Deci iată, de ce era întristat? Pentru că spune așa, din tinerețe am respectat părinții, din tinerețe n-am fumat, n-am băut, n-am furat, n-am dat în cap, da? Ei, și că dar îți mai lipsește una. Deci ceea ce spuneam adineauri, asta este vorba de plăcerea cu măsură. Poți să ai o mașină că e necesară, da? Deci poți să fie o mașină bună, dar când îți iei Audi A6 sau îți iei ultimul stil de, Opel Frontiera sau ce mai mașini din astea bengoase, deci aici arată clar că tu deja nu mai ești un om normal, deci de acum ești un om exagerat, extravagant. Ori când ți-ai luat o mașină obișnuită, ți-ai luat-o că ai nevoie de ea. Te-ai căsătorit, da? Că nu poți să trăiești în înfrânare, deci ești neînfrânat. Nimeni n-are împotrivă, da, foarte bine, te-ai căsătorit, ai soția ta, trăiești, ești cununat. Aia înseamnă plăcere. Dar tu când îți lași soția și te duci la alte femei, aia ce înseamnă? Destrăbălare. Sau tu nu vrei să te căsătorești, să ai responsabilitatea familiei și umbli din femeie în femeie, aia ce înseamnă? Destrăbălare. Deci iată o plăcere care nu-și are sensul. Sau nu-și are rostul sau explicația. Banul. Ți-ai pus deoparte și de zile negre. Ți-ai ajutat și mama, ți-ai ajutat și fratele, ți-ai lăsat și ceva la cec, ți-ai pus ceva la ciorap, ai și ceva de cheltuială, câștigi bine, ai bine. Vine unul și, fie rude, fie prieten cu tare și cere. În măsura în care tu poți să-l ajuți sau poți să-i dai, faci o faptă bună. În măsura în care poți să-l ajuți, dar nu vrei să o faci din orgoliu sau din lăcomie, atunci deja ai săvârșit o faptă rea. Deci asta este lipsă de bun simț. Deci iarăși o plăcere exagerată. Și așa este și cu tutunul, care nu este o necesitate, e o plăcere exagerată. Așa este și cu băutura în exces, care e o plăcere exagerată. Deci noi nu putem spune cu oamenii care trăiesc în plăcere nu se mântuiesc. Uite ce spune în cartea lui Iov. Și era în Asur un bărbat pe numele Iov, bogat, și avea 1000 de slugi și toate purtau brâu de aur. Auzi, brâu de aur. Și avea 1000 de turme de cămile. Și avea 500 de turme de oi. Și avea asine și dobitoace. Și a venit Dumnezeu și a îngăduit la Satana și a luat totul într-o clipă. Și ce a spus? Precum mi s-a părut, așa a făcut. Domnul fie binecuvântat de acum și până în veac. Dar când i-a luat casa și copiii și i-a ucis, atunci n-a cârtit, ci din contra, mai înverșunat a venit la Dumnezeu și a spus așa, gola mea și din pântece, gol mă voi duce.
Asta e, și-o sfârșit cămașa de sus până jos. Ce poți să faci împotriva lui Dumnezeu? Dumnezeu nu ne dă încercări de genul ăsta și nici nu dorește. Dar știi unde ne încearcă? Ne încearcă la capitolul celor sufletești. Ne așteaptă la colț, ne urmărește și, de exemplu, se întâmplă următorul lucru. Cel sărac naște 5, 6, 7 copii, îi crește cum poate, muncește cu ziua, mai se duce în străinătate, mai adună un ban de aici sau de acolo și ajung mari. Ăia sunt toți sănătoși, nu se îmbolnăvesc, nu-i doare nimic. Naște și bogatul, un copil, îl crește după carte, îl îmbracă după carte, îl plimbă după carte, îl tratează după carte. Azi e bolnav de o boală, mâine de alta, apoi mâine de o boală, răspoi mâine de alta. Trece și etapa asta, crește mărișor. Când crește mărișor, constată că e alintat și nu ascultă, iar când vede că e mai mare, vede că iese și pleacă de acasă și nu spune nimic și îi lasă pe părinți baltă și face ce vrea el. Sau să alege din el un derbedeu, sau să alege din el un neascultător, sau un băiat care nu-i place cartea, sau un băiat care nu-i place responsabilitatea, sau începe să devină un om cu apucături din astea moderne, ca să spun așa, distractivi și spre destrăbălare și ea că l-a pierdut. Sau dacă mai înclină și spre o putrefacție din asta socială, cum ar fi drogul, perversiunile sau alte măgării, l-a nenorocit. Și atunci iată pedeapsa lui Dumnezeu pentru cei ce au trăit în plăcere. Sau, eventual, dacă ați văzut, spune la Apostolul Pavel, la Corinteni, pentru proasta economisire a tainelor lui Dumnezeu, la vremea de apoi vor fi morți și boali la norod. Unul cade din picioare de infart, unul cade de accident vascular, pe unul calcă mașina, la unul îi se oprește inima, unul se îmbolnăvește de cancer, unul face sida. Deci Dumnezeu dă niște plăgi și aceste plăgi vin exact ca un tăvăluc peste toată această plăcere. Și de obicei, dacă ați văzut, acum este la modă, mă iertați că trebuie să fiu puțin, nu dur, dar realist, ați văzut, este la modă cancerul, atât la sân, la femei, cât și la partea genitală și în felul acesta Dumnezeu pedepsește toate aceste plăceri dezordonate și lumea ia calea codrului veșniciei pe un capăt. Azi unul, mâine altul, poi mâine altul și în felul acesta Dumnezeu bagă nu spaima, ci dreptatea Lui între oamenii care au uitat de legea Lui și încep să gândească greșit. Și iată în felul acesta se desfășoară după cuvântul psalmistului: Doamne, nu mă lua la jumătatea zilelor mele, spune psalmistul, păcatele neștiinței și ale tinereții nu le pomeni, Doamne. Și tot psalmistul David își permite și face asupra celui destrăbălat o critică, undeva în psalmul, undeva în Catisma 14 și spune așa: și a zis Dumnezeu celui păcătos, ai crezut că ai crezut că e așezământul meu de lege pe buzele tale și voi fi asemenea ție? Cu cel curvar partea ta punea și cu cel tâlhar mustrate voi și voi pune înaintea feței tale toate păcatele tale și nu va fi cel ce te izbăvește până la unul. Deci nici îngerul păzitor nu va fi de ajutor, nici eu ca Dumnezeu nu te voi ajuta și nici sfinții mei. Discurcă-te singur și spune acolo: și a slobozit pe ei după patimile lor, după izvodirile inimilor și au râs Dumnezeu de dânsii. Deci iată, acesta este un semn prin care Dumnezeu poate să pedepsească această trăire în plăcere.